Bine ai venit la praf de copt. Fac un chec negru pufos și fraged și cu un gust senzațional de ciocolată. Am pregătit 200 ml lapte, 500 de grame zahăr tos, 50 de grame cacao, 30 de grame ciocolată cu lapte, 4 ouă mari, 200 grame unt cu 80% grăsime, 200 grame făină, 10 grame praf de copt și jumătate de linguriță sare. Pun într-o cratiță zahărul și cacaoa și le amestec. Torn cam jumătate din lapte, aprind focul la mediu spre iute și amestec bine până se omogenizează, aproximativ 2 minute. Torn restul de lapte și amestec. După 3-4 minute, când s-a încins bine laptele, adaug untul tăiat în bucăți mari și las compoziția pe foc până se topește untul, circa 3 minute, amestecând din când în când. Pun într-un ibric 12 linguri din siropul de cacao și adaug ciocolata. Cu această glazură voi acoperi checurile. Las restul siropului de cacao la răcit. Când siropul de cacao ajunge la temperatura camerei, preîncălzesc cuptorul la 180 de grade Celsius cu ventilație. Pun albușurile în vasul robotului și le mixez la viteză mare 5 minute. Între timp amestec făina cu praful de copt și sarea. Apoi pun siropul de cacao într-un castron mai mare și adaug gălbenușurile pe rând, amestecând cu o spatulă să se omogenizeze. Acum adaug jumătate din făină, amestec un pic, pun restul de făină și omogenizez. Albușurile s-au mixat foarte bine și s-au transformat într-o bezea fermă. Pun cam 3 sferturi din bezea peste compoziția de cacao, amestec doar un pic cât să mai fac loc în castron și pun restul de bezea. Amestec compoziția ușor, cu mișcări de sus în jos până se omogenizează. Torn compoziția în formele de chec tapetate cu hârtie de copt și le pun în cuptorul preîncălzit pentru 40-45 de minute. După ce s-au copt, scot checurile din cuptor. Checurile se glazurează cât sunt fierbinți, așa că pun ibricul cu glazura de ciocolată la foc mic, amestec și o las să se încingă. Între timp scot checurile din formă și desprind hârtia de copt, dar las hârtia sub checuri pentru că va mai curge glazură de pe margini. Când glazura s-a încins bine, acopăr checurile cu ea. Întind glazura în strat subțire pe toate lateralele checurilor, inclusiv în capete, după care întind un strat mai gros de glazură deasupra checurilor. Încerc să mă mișc cât mai repede, că glazura din ibric se răcește foarte repede. Dacă se răcește prea tare, o mai pun un pic pe foc. La sfârșit iau cu spatula și glazura care s-a scurs de pe margini și o pun pe checuri. Las checurile să se răcească complet și să se întărească glazura. După vreo 2-3 ore tai un chec și pot să mă bucur de o felie din acest desert delicios cu gust bogat de ciocolată.